Fiți binecuvântați de Domnul cu pace, prea iubiții mei, care mi-ați fost de mângâiere în anii buni și în anii grei. Să vă păzească bunul Tată de vântul gândului vrășmaș și să rămâneți lângă Domnul, în luminosul lui făgaș. Fiți binecuvântați de Domnul, voi toți acei care vă numiți, frați și surori, părtași la slavă, într-o familie uniți. Sunteți legați ca snopul holdă, cu cel mai trainic legământ. Sunteți chemați la împărăție să moșteniți un nou pământ. Fiți binecuvântați cu harul, să fiți părtași la bucurii, la mese cu bucate alese din ale cerului tării. Să nu vă fie niciodată cuprinsă inima de un dor după vreo slavă pământească și al lumii gust înșelător. Fiți mai uniți în zile rele, chiar dacă unii vă vor alunga. Fiți mai tare lipiți de Domnul, chiar dacă mulți s-or lepăda. Fiți binecuvântați de Domnul cu tot ce are mai frumos, nemărginita bogăție a Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin.